Mă gândeam cât de mult contează designul de interior, așa că l-am invitat pe Laurențiu Paicu, designer de interior, să ne decorăm casa, nu ca o sală de spectacole, dar să alegem cu gust gresia, faianța, parchetul, pentru că astea sunt în continuă schimbare, da? Și vreau să știu ce se mai poartă, ce a ieșit din uz, din modă, se mai poartă gresia, faianța aia mică, așa? Nu? Uite, bine că te-am chemat, că... Așa. Bună, Să-mi întoarceți și mie, vă rog, plasma, pentru că vreau să discutăm pe fiecare să discutăm cu exemple, da? Bun. Hai să începem cu ce călcăm, parchetul. Avem și aici niște cataloage. Deja sunt atât de grele, eu când am preluat și se uită. Da, nu, eu vreau să-ți văd pantofii. Cum se numește? Adidas și... Uitați-vă puțin la el, ce haioșenii. Doamne, ce simpatic. Ridică puțin așa, că nu se văd. Dacă cumva e soare, poți să trag ochelarii. Sunt detașabili ochelarii de soare? Da. Da? Ia dă-mi puțin. Ia uite. Sunt cu un clips, dar se pot așa. Ți pot da după dacă vrei. Incredibil. Ți dau după. Da, dai cu totul. Ți dau cu totul. Dacă poți un 44, e perfect. Dacă porți 36, eu cu 44 mă descurc, dar tu cu 36. Mă chirui. Da. Nu mai lua lucrurile de pe el, că și de data că te-ai luat. Da, îi dau cu drag. Mulțumim. Hai să vedem parchetul. Că avem pantofii frumoși, dar e important și pe ce călcăm, da? Așa că acesta, uite, a venit cu parchetul după el. A venit cu parchetul, adică v-am adus mostre ca să ne putem uite, uite, știi care îmi place mie? Îmi place unul mai închis. Îmi place ăsta cu nuanță de gri. Ăsta îmi place foarte mult. Parchetul este unul dintre finisaje care este foarte, foarte important când îl alegi, pentru că nu prea vrei să schimbi foarte des, adică să schimbi un parchet e un deraj mai mare, pentru că trebuie să muți toată mobila, trebuie să scoți totul afară și e foarte bine să alegi un parchet foarte bun și potrivit pentru încăpere de la bun început. Și să-l țin... De preferat, păi dacă se schimbă moda, ce faci? Vii tu și spui, nu se mai poartă parchetul ăsta. Uite, mi-am pus faianță din aia mică și tu spui că nu se mai poartă. Păi ce să fac? Să-mi jupoi iar pereți? Nu, asta clar nu mergem pe așa ceva. Cel mai bine este cu siguranță să se apeleze la un specialist în domeniu, pentru că vom alege mereu finisaje care au o durată de viață atât funcțională și rezistentă, cât și estetică, de cel puțin 10 ani trebuie să reziste. Adică nu punem ceva care e pe trend de moment, care e anul ăsta și anul viitor dispare, pentru că nu e deloc indicat să mergi pe trenduri de scurtă durată. Bun, ăsta care îmi place, e o alegere bună. Pe ce tip de aranjament, ornament în casă merge? Dacă am casă cu etaj, dacă am casă mică, dacă am... Dă-ne mai multe informații, pentru că mie îmi place ăsta. Îți place acela gri. Da. Cred că e bine să dau o informație generală când e vorba de parchet. Parchetul de obicei vine de mai multe tipuri. Este parchetul cel mai economic, ar fi cel laminat, iar care este ok când ai un buget foarte mic, dar în același timp are și defecțiunile sale, nu rezistă foarte bine la umezeală, nu rezistă foarte bine la căldură, se montează ușor ce e drept și, cum ziceam, costul este mai mic. Iar apoi, dacă vrem să mergem pe ceva care chiar este ok structural, mergem pe un parchet triplu sau dublu stratificat. Cum este acesta? Acesta este triplu stratificat. Triplu stratificat, dublu și triplu sunt foarte bune ca și parchet, rezistă foarte mult timp, se poate rașcheta. Dacă, să zicem, peste 10 ani se pătează de la copil sau pete, de sucuri, indiferent ce, se poate rașcheta și e ca nou de la bun început și nu trebuie să-l schimbi. La fel, e o dezbatere cu plus și minus, ca cine zice că ce parchet e mai potrivit pentru încălzirea în pardoseală. Ce-i drept, cel dublu stratificat e tehnic mai recomandat pentru încălzirea în pardoseală, dar fracțiunea de economisire termică pe care se face între dublu și triplu e atât de mică cât e uneori nesemnificativă, așa că nu ai rost să te limitezi doar la modele de dublu stratificat, când pe triplu sunt mult mai multe modele și merg foarte ok și pe încălzire în pardoseală. Care e diferența de preț între unul triplu stratificat, da, în zona de lux, și unul laminat cam triplu, așa? Deci unul laminat cu siguranță se poate găsi și la 60-70 de lei metru pătrat în sus, iar unul triplu stratificat cam de la 50 de euro în sus. La tine în apartament cum e? Triplu stratificat. Uite, ăsta e parchet? Da, este parchet.
ca și design, Seamănă parchetul cu Grecia. exact, e pe panouri, exact ca și panouri de Grecie. Ca și parchet, evident că am evoluat. Nu mai este parchetul tradițional, liniar, simplu, pe care îl cunoaștem tot timpul. Avem parchet încă se poartă, încă se produce, cu siguranță ține foarte mult cont de dorința fiecăruia, dar mai avem și alte opțiuni. Avem parchetul în zigzag, dacă îl ții minte, cum e acela interbelic, îl găsești la casele vechi, se numește spic sau rândunică pe română. Se mai poartă ăla? Se poartă foarte bine acela. Evident, nu cu lamele acelea micuțe, că dacă mergi într-o casă interbelică, sunt micuțe, sunt de 20 pe 5 lamele. Acum vorbim de lamele mult mai mari. Nu se mai poartă covoare și carpete, de-astea, cum se numesc? Da. Mochete, așa. Mocheta, să știi că din perspectiva mea mi se pare un finisaj care e mai mult adus de dincolo, preluat de dincolo. Dacă e să o luăm puțin istoric, Ăștia care arată bine. Care arată foarte bine. Nu am absolut nicio problemă, e foarte bună mocheta. Problema e când se pătează, se murdărește. Este un dezavantaj acesta. E mai greu trebuie chemat o firmă specializată să curețe și sperăm că și scoate acea pată. Eu sunt firma specializată. Dacă ați vedea ce aspirator performant am din ăla de firmă, folosesc acasă. Dar dacă îți place mocheta, cu siguranță se poate adăuga. De obicei mocheta o recomand pentru dormitoare, dar pentru zone de living, zone cu trafic mai închis, cu siguranță aș recomanda un parchet bun. Da, mă uitam la poza de mai devreme cu parchetul acela care avea și model. Ce fel de mobilă îți pui în casă? Că trebuie să fie una mai simplă, cu un design mai și să alegi culori. Aici cu siguranță apropiate. depinde de spațiu, că e subiectiv răspunsul ăsta, dar da, un genul acesta de parchet cu aceste lamele frumoase, cu siguranță ăsta e clar vorba de un parchet de lux, care prețul la un parchet de genul duce peste 150-200 de euro metru pătrat, adică nu-l poți compara cu un parchet de genul acesta simplu. Da, uite, la poza asta, ușa e o culoare și parchetul o altă culoare. Un lemn, vezi, e un lemn mai spre vintage. Cel mai probabil ușa este istorică, adică e originală clădirii. Da. Păi și de ce n-au pus parchetul cu o culoare apropiată? Depinde de spațiu. Eu, spre exemplu, nu mă îndrept foarte mult pe culorile închise, pentru că o culoare foarte, foarte închisă semnalizează praful instant. E mult mai sensibilă de întreținut, mai ales la pete, și poate transforma o cameră foarte apăsătoare, adică o apasă foarte mult, și de aceea uneori să știți că nu recomand foarte mult negru. Dacă e multă lumină, într-o încăpere merge foarte bine, dar dacă ai doar un geam sau o lumină limitată, m-aș merge pe un parchet mai medium sau mai deschis la culoare, ca să mai deschidă zona. Pe pereți punem Și pune și parchet. Asta am vrut să întreb, parchet, faianță, în living, Grecie. Cu siguranță putem pune și parchet, dar vom ajunge și la un episod cu tapet, unde vă aduce iar mostrare, dar ca și finisaje principale tot timpul vor fi parchetul și ceramica. Parchetul recomandat mereu în camere, se poate și pe hol, mai indicat să evităm zonele cu umezeală mare. Clar, baia, sunt tehnic parcheturi care garantează că se pot pune în băi, dar aș recomanda tot timpul să se pună ceramică, ca să ai măcar o siguranță. Există o piatră precum faianța, așa, nu știu dacă știi cum zic, are rustică sau... Da, rustică și dreptunghiuri, așa, dreptunghiulare, dar foarte mică. Și iese cumva proeminent așa din perete. Îmi place foarte mult, dar nu știu unde se potrivește. E ca o piatră, imită piatra, roca. E foarte posibil să fie travertin acela. Să fie mozaic de travertin. L-am văzut și în living, l-am văzut și în băi. Travertin este. Travertin. Eu nu știu ce înseamnă travertin, dar ăla e. Da, ăla e, da. Se poartă destul de mult, am văzut. A cam murit puțin trendul de piatră naturală. Dar când a murit? Că de-abia a apărut, acum l-am descoperit și eu acum un an și deja. Eu cel puțin nu prea recomand piatră naturală autentică, cum e travertinul și marmura. De ce? Pentru că e exact cum spune, e piatră naturală și are pori. Marmura, spre exemplu, absorbe pete, pentru că intră în pori, adică eu mereu voi recomanda o ceramică cu aspect de marmură. Exact cum arată? Hai să vedem și noi ceramica și marmura. Bun. Vreau să fac diferența, că nu-mi dau seama. Da, e puțin mai greu, așa că vei face puțin efort astăzi.
Mai dăm pe post de haltere. Marmură, aici. Aici, ia. Te-am trimis la Stânga-dreapta. Faci mușchiul, e bricaul Da, 6 wow. kg. Da, marmura e foarte grea. Ia să vedem. Marmura. Aici sunt niște exemple din portofoliul Osmium, unde Ce frumos e asta. se poate vedea clar niște exemple foarte bine de ceramică care imită marmura. Iar ceramica nu ai cum să o compari cu piatra naturală pentru că e man-made, în primul e producție de om, are altă rezistență, este mult mai ușor de întreținut, unele sunt chiar antibacteriene și cu siguranță ceramica e importantă la ce calitate este, că sunt 3 nivele de calitate. Antibacteriene, wow. Da, există și antibacteriene. Și când e vorba de ceramică, cu siguranță modele pot fi nelimitate pentru că atât timp cât e produsă, se poate produce orice model. Și apar colecții în fiecare sezon. Și asta se poate pune și în living, văd și în baie, Absolut. și în bucătărie. Adică nu mai Absolut. există acum, asta e de baie, asta e de bucătărie, asta e de... ce bine arată peretele ăla. Da, deci niște lastre de ceramică Dar cred mari. că și prețurile sunt destul de mari la... Cu siguranță când vorbim de o ceramică de calitatea întâi, Ia uitați-vă și voi. evident că arată într-adevăr senzațional, arată și da. nemaipomenit, dar în același timp și calitatea ei este foarte bună, pentru că când vorbim de o ceramică de calitatea întâi, comparativ cu una de calitatea a treia, diferența este și la montaj. Când ai o baie, spre exemplu, și ai depus ceramică, fie că de obicei acum sunt foarte, foarte la mod de lastrele cât mai mari. Plăcile cât mai mari de ceramică și avem ceramică de 2,70 m la 1,20 m. Care... Uite, dacă am un hol mic, merge să pun plăci mari de gresie? De marmură, se de poate ceramică? pune, depinde foarte mult de hol, pentru că dacă placa e prea mare, e foarte greu de montat. Bine, lăsăm deoparte montajul, dar merge vizual? Arată Vizual nu bine? este nicio problemă. Mie îmi plac oricum plăcile foarte mari pentru că evit rosturile multe. Deja nu mai... Oricum, marea majoritate a plăcilor care se fac în ziua de azi sunt rectificate. Adică nu vor avea colțul acela rotunjit care permite un rost mult mai vizibil. Rostul cu cele rectificate va fi cam de 1 milimetru și un pic. Tot va fi ceva acolo, că e imposibil să nu fie, dar va fi mult mai discret. Și încă o chestie, dacă cineva are un apartament, să spunem, nedecomandat și își pune gresia pe hol, da, și imediat este următoarea cameră. Ce recomand? Să se meargă în continuare cu ce a pus pe hol, să folosească altceva, parchet sau așa, altă culoare, ceva similar? Ce recomanzi? Aici depinde de încăpere. Spre exemplu, dacă ar fi un hol care duce spre living, Da. Probabil că aș continua pardoseala, dar dacă este un hol care duce spre dormitor, aș vrea să separ cu puțin zona de circulație de zona de dormit sau birou ce o fi și probabil aș pune în camera aceea ori o mochetă, ori un parchet față de ceramică cum e pe hol. Ok, și dacă ai baia de pe hol, cum sunt apartamentele clasice? Ce faci? Continui cu ce ai pus pe hol? Dacă avem pe hol ceramică, aș vrea să continui cumva ceramica și în baie, pentru că dă o continuitate frumoasă, doar că nu va fi același tip de ceramică. Spre exemplu, pe hol aș merge cu ceramică lucioasă, că e foarte frumoasă, dar în baie nu aș pune deloc lucioasă, pentru că e un risc să aluneci și să te accidentezi foarte, foarte ușor. Mulți fac greșeala să pună gresie lucioasă pe jos și odată ce ieși din cadă sau din duș, e ca și cum pășești pe sticlă. Deci, cu siguranță, dacă e să mergem cu același model, aș opta pentru satinată sau mată, pentru pardoseala din băi. Bine, asta e riscant și pe hol, dacă porți stocuri sau alte... Nu e atât de drastic, adică nu e o comparație mult mai puternică la baie față de hol. Uite și cum se montează. Îmi place foarte mult gresia asta. Da. Și ce e asta? Spre exemplu, aici marmură? e o ceramică. Nu, e tot timpul ceramică. Eu nu pun marmură deloc la interioare. Sunt plăci ceramice de... Astea cred că sunt de 1,50 m pe 50 și sunt combinări de profile de alamă. Care de un detaliu am foarte văzut că frumos. nu era mult spațiu și... Acolo este o zonă de dining. Deci avem zonă mare de living plus dining open space și am marcat cumva zona de dining printr-o casetă de ceramică în acel open space, ca și cum mai pune un covor sub canapea și marchezi zona de living. Și astfel am marcat cu ceramică și se îmbină foarte frumos. Evident, ai nevoie de și o manoperă foarte bună, pentru că atât ce achiziționezi o ceramică bună, un parchet bun, ai nevoie de un parchetar Bine, foarte bun. oricum avem specialiști, da? Nu trebuie să reținem tot, putem să-l căutăm pe Laurențiu Paicu și ne consiliază el. Mulțumim mult de tot. Abi este alături de noi și se pregătește să ne prezinte meteo, dar între timp vreau să întreb pe băieți dacă s-au hotărât
Ne-am hotărât, ne băgăm mochetă în cameră și gata. Mochetă, nu? Cel mai simplu. Da, păi mi-aduce aminte de copilărie când zic mochetă. Marmura aia arată senzațional, deci s-ar putea să apelăm la ea. Da. Da, ca să ai marmură trebuie să ai... Și ca să știi cum să o aranjezi, trebuie să apelezi la Laurențiu Paicu. Da, Exact. arăta cumva senzațional.